Tuturor, este Andrei și acum sunt alături de Cosmin, jucăm Gunstar Vegas. Salut! Încă o dată. Încă o dată. Dacă mai jucat vreodată. What? Nu mai puneți după tine? Nu. Vezi, mă, stai numai după mine. Stai, să am ceva în gând. Oare că la atâtea 4, dacă ții mult așa, spar cauciucurile? De fapt, eu te asta consider ca un GTA 4. GTA 4 l-am pe calculator și nu e nicio diferență decât mașinile. Și controlele. Da, în episodul ăsta trebuie să ne plimbăm pe aici și o să omorâm lume. Iha. Ce mai ce-ți duci, Margareta? O sărit, bă! Ce am sărit pe zidul ăla? Zid. Nu să dau mașina, până acolo. Dacă conduc eu, Iha. drift. Aruncă în apă. Vreau drift. Nu vreau să fac Ce-a drift. fost mine? Aruncă în apă. Da, mă duc, stai, nu știu. Dar dacă ați găsit vreo baltă, mai duc. Vreau baltă. Ei, baltă, apă. Poți să zbori. Crezi în GTA San Andreas sau Minecraft? Nu, cu jetpack-ul. 3, 2, 1. A, da, și în GTA 4 mașina aia de merge. În asta, în Gunstar nu ia. Nu știu cum a trecut fără de tasă. Ram. Apă. What? Moto. Aruncă-te în apă. Babă, vreau să mă rog cu mașina să fac o intrare spectaculoasă de episod nou. Ce naiba? Bam. A dispărut. E mașina și aruncă în apă. Stai mă, eu vreau să găsesc banii ăia. Aruncă-te așa fără mașină. Și lăguit, bă. Uite și mică asta, nu? Da, pe nou. Ce? Uita! What? Fuck. A, da, și la Arcurt o să jucăm și un pic de Clash of Clans. Oleu, nu găsesc unde să săr. Pe aici. Ba da. Mă duc pe munte. În GTA 5 Ar mă apuc cu mult calculator? Da, nu tot Andrei mă bazez cel mai mult. Opa. Ce giga are Gangstarul? Văzut, de un giga are. Nu urcă mă mașinuța. Deja urcă, vezi? De aici... Bă, zici că sunt în oituri, ce corbis aici. Opa! Bă, nu fugi! Nu, cât ești 4x4! Cred. Wow, Cosmin, aruncă pe aici. Uite o apă. Apă acolo. Aici. Știi că dacă te arunci nu mori. Fă-leu, bă! N-ai parașut! Nu te duci în apă! Ce-aba că mă duc în apă, uite cât omor în Gangstar. Uite, vezi? Și vine salvare. Și trebuie să-mi dau toți bani care am. Stați un pic să mergem la aeroport. Îmi spuneți în comentarii dacă vreți să fac serie de Minecraft. Dacă vreți să mai fac, am făcut. Dar de fapt nu cred că o să mai fac Minecraft, că a devenit un joc foarte plictisitor. Da. Dar pentru prima și prima oară am eu chef de bătaie.
Mașină faină. Vino cu Uite aia roșie. Nu fugi! Dracu ăsta. Ăsta, eu. o vreau de ăsta de masă. Am văzut, sunt acolo. Trocaneta. Uite autobuz. Autobuz. Nu, eu vreau să merg și în avion. Dar unde de sus la aeroport? Atunci vezi că mi-a pus... Fac mă cum ajung de asta, tu nu vezi tu... Mergi! Dacă nu prinde pe am intrat direct în aeroport. Mașinetă. Deci nu mai poate. Bă, am încercat să mă duc creta și tu mă dădea jos. Sper să fie avion, dar nu spune alea. Nu e avion. Uite-te în garajul ăsta. Nu e bun garaj. Nu să știi. Mă dau să discutii de toate. Nu știu avion. Dar care avion nu trebuie? De alea? Normal. Pe costul ăsta. O să da de viață. Oh! Bă, te duci în sus! Ca să bagi așa trebuie să dai în sus. Ca să-l bagi drept. Nu știu rachetă. Așa. Nu, într-o parte. Dă-te că fac black people. Și pe abusire! Uite, bă, iar să... Du-te prin oraș. Nu du-te pe acolo, că știe tati. Să nu duci într-o apă. Bă, tu ai vrut să mor, nu? Acolo. Bă, e mai ușor, e. Nu vezi că te dai peste cap? N-ai parașut în avion? Cu avionul pe stradă! What? Am omorât. Opa. Deci da, cam atât a fost Gangstarul. Acum vom intra pe Clash. Mă doare spinarea. Alea, până mi-intre mie. Dă-ți-mă mai încolo, mă. Ca să știți, hack de Clash of Clans este FHX, Dar nu mai merge. dar l-a anulat. De meci. Oleu! Ce? Am de bea level 9, bă. Ăsta. Da. Are mortal. Am de bea level 9 și tu nu vezi cum sunt ăștia. Doamne ferește. Și trebuie să mai dau și din banii mei. Cât am probleme. Numai prin net. Oleu. Dar de ce nu dați numai de ăștia, bă? Dați-mi și mie de ăsta mai slabi. Cum îți știu. Hai ăsta. Pentru prima oară. Aici 10.
Strategic. Uite prostul ăla. Nu s-a dus. Uitați cum fac bănuți de elixir. Dupliți mari de elixir în pies. Îmi dau elixir. Hai, stai, hai, mă care elixir. Dau 1000, maximum din 20. Dar merge greu. Merge greu din cauza netului, că nu sunt la mine acasă. Tu de ce nu mai faci? Nu și upgrada asta, dar e asta la upgrada și am și mortalul l-a făcut. Da, mulțumesc, nu mai am chiar. Shop, asta, una de asta. Și cred că am să pun asta. N-ai bulică. Ah, da. Și cred că aici o să încheiem episodul. Dar de fapt, ce să facem? Încheiem episodul? Nu știu, cred. Îmi trebuie tot level 4 ca să mi-l fac. Sau în 3. Hai să te duc divali. Mai stai un pic, mă. De fapt, cam atât a fost cu acest episod. Mie mi-e frică să mă duc singur acasă, că sunt câini mulți. Pa, pa!